Salutare, oamenilor, ce face pe Max în un nou episod de Minecraft Find the Button. Știți că stai puțin să șterg pe asta. La Find the Button ăla de... La episodul trecut, de fapt, știți că mi-am luat troll și să sperăm că la asta nu o să mai iau troll, că m-a pus să fac parcurs și... Na. Hai, mă. Levelul Egipt secret, ia. Uite parcurs. Am sărit peste ea. Bă, dar nu vrea. Stai că la asta cred că trebuia să sar din prima să vin. Nu sare. Da, deci la ea n-am șanse. O apă curgătoare. Aici să fie butonul. Cred că asta e prea ușor. Ce aici? Stați că nu văd nimic. De brightness. Opa. Văd. Nu e nimic? E o gaură. E un chest. O troll la buc. Deci tot ceva gen vrea să însemne și asta. Petrol. Hai, bă, mortule! Scrie. Good puzzle key, place un diamond block. Nu găsesc butonul. Văd o lumină pe acolo, dar cum ajung eu? Bravo, mă, cum ajung eu acolo? Aici e niște spațiu. Și dacă nu mă știu, poate fi un buton. Ar fi bine să spari. Bă! Fuck! Hai să încercăm să facem și noi ceva. E foarte... Mă enervează. Hai, dă-i cu pumnul, dă-i cu pumnul, dă-i. Da, nu-i nimic. Deci să nu începeți prin comentarii că de ce ai spart aia, că nu e nimic. Ce să treci, mă, la ăsta, la parcursul ăsta? Nici nu sare, nici nu nimic. What? Okay. Na, și dacă tu zici ceva de... Ce e aici? Ia dă-l puțin. Ia dă-mi pe asta.
Aia, și dacă o pun acolo, ea ce se întâmplă? Că nu cred că se întâmplă ceva. Diamond block. S-a întâmplat ceva? Nu. Mai e acolo un diamond block. Stai să nu fie. Pe bune. Puzzle case. Și cum vroiau ăștia să ajung eu aici? Am treci. Ia forest. Oare pe unde o fi și butonul ăsta? Cred că sunt sigur că e prin copaci. Păi da, normal, mă, ia stai. De ce aici este, da? Eu puteam să-l ating de acolo. Opa. Așa și asta ce face? Oricum, dacă o spărgeam, nu puteam să iau de acolo. Adu-mă. The Nether. Hai să vedem și pe asta. Cât de ușoară va fi. Prima oară văd o încăpere aici. Un chest. Nu cred că o să fie ăsta, că na. Da, e troll, că ăsta zice că iubesc trollul, dar era prea simplu, frate, să fie asta, adică, na. Pe ce nu-i nimic? It's a no? It's a no? It's a no. Nimic, nu nimic, nu nimic. Ia puzzle că eu să-l pun acolo să vedem. Bă, dar pe unde e? Fi ceva în lava asta? Da, în lava asta. Da, în lava aia. Nu e bun nimic, bă. Frate, ce find the button e ăsta? Cum vor ăstea să găsesc eu butonul?
Deci nu-i nimic. Dar sus e... Asta. Păi vedeți că sus e un spațiu. Și e ceva verde acolo. E... Ce e ăla? Dar e un ceva acolo. Și aici și ceva acolo este. Vedeți o gaură și o scară. Și cum ar vrea ăsta care a făcut mapa să ajung? Frate, am mai jucat eu fain de Battle. Nu erau chiar așa. Da. Eu și-o pun aici. Să știu. Întâmplă ceva, o ușă? O scară, ceva pe aici? S-a oprit lava. Știi ce? Cred că ajung sus. În sus văd tot și un tablou. Da, din greșeală în el. N-am vrut decât să mă duc. Nu nimic. Aleluia. Dar încă eu nu înțeleg cum vreau ăștia eu să ajung aici. Ia asta dacă îți spărgeam. Rainbow. Ia. Ajung de acolo. Cred că trebuie să vin cumva din săritură de pe ăsta roșu. Și am văzut ceva acolo deja. Aici, aici. Uite pe ce pus. Cum vor să ajung eu acolo? Oh.
Fă. Știi ceva? Creativ mod. Creativ mod, ia. Ce-mi dă? Diamante? Fă. What? E. Ciudat. Cam atât. Mă joc. Cam atât a fost totul pentru asta. Nu uitați să apăsați butonul de like. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!